jucăm Roblox. Tot că ați văzut cum a început video așa cu un cântec așa. Puc, tic, puc, tic. Nu știu ce cântec o să pun. Am adăugat eu. Ok. Acum just to impress. Say today speak. Just to impress pentru mine. Iisuse Hristoase, nu. Și acum recommended for you. Acum asta imediat dispare continuu ăsta. Ok, ce asta? Burn a What? Ok. Ok, tot avem un invitat, un prieten, ori mai bine un robot, mai bine zis. Zi bună, Gemini. Alo? Alo, zi bună, Gemini, că mă auzi. Zi bună. Not fine, dar crash. Ok. Ok. Zi bună, Gemini, că vreau să încep video-ul și nu mai pot să aștept. Zi bună deja, Gemini. Oh, chiar am uitat să închid celălalt ecran. Ok, că ați văzut ecranul celălalt. Ok, e închis acum, da? Văzut. Desconectare. Da, ok. Ok, perfect. Okay. Încă filmează? Am văzut, în regulă. Ești pe ecranul principal. Da. Ești gata să... Ok, haideți să ne jucăm un joc care se numește... Brainrot Red Light, Green Light. Ok, hai să vedem. Green light. Ăsta. Ok, se încarcă. Red light. Pune să încarcă. Green light. Că e un joc similar cu Squid Game. Ai văzut? E să te duci Red light. și să dau. Știi că e red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Tung Tung Sahur. Green light. Red light. Green light. N-am vezi. Red light. Green light. Red light. Am făcut. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Trulimeri Trulicina. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
eu încerc să ajung. Cred că ați văzut ecranul celălalt pentru câteva secunde. Nimica. Nu. Da. Da, am văzut ecranul. Nicio problemă. Jocul e intens, înțeleg. Ce planuri ai? Te întorci la Brain Rot? Ok, poți să taci când vorbesc eu, te rog frumos. Mulțumesc. Ok, it's a creative build. New cars, Young Street Alarm. Da, Robux. Pisiții mei nu-ți dau nici un Robux. Hobby for free rewards. Aia arată faină pentru... Lagul, mă! Asta s-a teleportat